Într-o savană africană îndepărtată, un tigru s-a pierdut. El era foarte îndepărtat de teritoriul său, mai bine de 20 de zile, și setea și foamea l-au cuprins. Din fericire a găsit un lac cu ape proaspete și cristaline. Tigrul a alergat rapid să bea din apa aceea pentru a-și potoli setea și a-și salva viața. Când s-a apropiat, și-a văzut fața reflectată în acele ape calme. Lacul ăsta înseamnă că aparține altui tigru, spuse el. S-a gândit, s-a îngrozit, a fugit fără să bea apă. Setea însă creștea și știa că dacă nu va bea apă, va muri. În dimineața următoare, înarmat cu mult curaj, s-a apropiat din nou de lac, la fel ca în ziua precedentă. Și și-a văzut din nou fața reflectată în ape și din nou i s-a făcut frică. Și-a plecat fără să bea apă. Și așa au trecut zilele, cu același rezultat. În cele din urmă, într-una din zile, și-a dat seama că va fi ultima lui zi dacă nu își va confrunta rivalul. În cele din urmă a luat decizia de a bea apă din lac, indiferent ce va fi. S-a apropiat foarte hotărât de lac, setea era deja de nestăvilit, așa că nimic nu mai conta. Și-a lipit capul ușor să bea, iar apa, tulburându-se, a făcut să dispară rivalul său de temut, tigrul din apă. Morala. Multe dintre temerile noastre sunt, de fapt, imaginare. Și numai când le înfruntăm, ele dispar. O imaginație necontrolată deformează. Deformează realitatea noastră. Știți deja că visele, dorințele noastre, se află chiar în spatele temerilor noastre. Și singura cale de a le depăși este să le înfruntăm.